Salutare la doilea episod din Minecraft. Hai să începem. Bun. Nu știu care și pare rău. Hai să mâncăm. Bun, hai să minăm. Da, parcă mi-am luat. Bun, să mâncăm. Bun, hai să începem. Cred că în episodul următor o să facem o casă. Un copac. Da, tu să scrieți în comentarii ce jocuri mai vreți să mă joc. Vă aștept. Dacă tot n-ați dat like, dați like. Neapărat trebuie să vă abonați dacă vreți. E gratis. E gratis. Nu știu unde să-l pun. Bam, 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 bun. Hai să vedem dacă putem să găsim. Să vedem dacă găsim iron. Totuși avem nevoie de iron, nu? Cred că o să ne facem un arc. Următorul update chiar nu știu când vine. Dacă vrei și Brawl Stars, cred că o să fac. După Brawl Stars e mai bine. Hai să vedem dacă mai găsim iron. Prea găsim. Noi iron asta cum vrem noi. Mamă, ce... n-am toți ce...
vă rog eu dați un like și un subscribe. Că sunt și eu începător pe YouTube și mă ajutați și voi cu niște like-uri și subscribe-uri. Doar la 1000 sau 1.000.000 de subscribe-uri, abonări, pot și eu să fac live. Până atunci îmi pare rău că nu pot. Dacă vă întrebați ce telefon am Huawei. Oh my god! Hilfe, mine! Man! Nu-s man! Mai nu fresh alta. Nu. Nein, oh, nu fresh. Tam. Aleluia! Wow! O să facem și vloguri O să fac vloguri destul de multe la vară. Când vine iar vara sau primăvara, să știți. Fac niște vloguri și destul de bine că fac. Dacă vreți să ne jucăm și bedul. Nu fresh alta. Dacă vreți ce joc vreți, o să aleg un joc din comentariile voastre și... Amen! Sau să ducem mai repede. Nu știu seed-ul nici eu, dar putem. Nu știu cum putem, dar... Oh my god, gold! Cât gold este aici? Nu prea este gold. Nu. Nu o să iau. Cine este pe nociv? Cine e nociv? Cine e nocivanul? La mine. Nu, frate. Nu mă prea știu cu controlerul jocului, dar o să învăț. Și o să vedeți ce bine. Cred că tot în ziua de astăzi o să fac, cum să zic.
Chiar după videoclipul ăsta o să fac și unul de Brawl Stars ca să fie minunat pentru dumneavoastră. Am să vă las și o să vin data viitoare. Pa, pa!